Bine ai venit, dragul meu elev. După cum vezi, n-am tablă. Mai vreau să zic ceva. E încă o bucățică din povestea mea. Să-i zic partea a doua. În prima parte, dacă ai ascultat, m-am dat eu mare și tare, mamă, 31 de ani de vechime în învățământ. Îți dai seama, mai pui și facultatea, mai pui și așa, deja cred că zici că sunt o mică băbuță. Și adevărul e că sunt. Dar când stau pe banca asta, sub nucul ăsta, la această masă, crede-mă, sunt exact ca tine, nici un pic mai mult decât tine. Ceea ce mi-aduce aminte această masă este de două perioade mari din viața mea. Una în care eram în clasa 7-a, un an important din punct de vedere al intrării matematice în viața mea, și apoi viața de liceu. În clasa 7-a mergeam la țară, tot canalul ăsta are treabă cu mate de vacanță, mate de plăcere, mate de bucurie. Dacă ai putea să-ți faci o fereastră de vacanță în timpul școlii, intră și acolo puțină matematică din canalul meu. Eram în clasa 7-a, revin, și mergeam la țară. În fiecare vacanță, nici nu se începea bine luna iunie, că eu mergeam la țară, mergeam la mare, mergeam la munte. Ăsta era ritualul familiei mele. Vacanța era sfântă. La școală mai lipseam, dar în vacanță era programul fix. Și acum vreau să zic cum era pentru mine la țară. Clasa 7-a, 13 ani, eram un pic mai micuță. Aveam așa în curte făcut de tatăl meu un loc de joacă trăsnet, care era o casă destul de mare într-un copac. Acolo mă jucam cu sora mea, dar mai era un loc făcut de tatăl meu în fundul grădinii. Țin minte că mergeam și la un moment dat se termina grădina. Acolo mi-a făcut el, cu mâinile lui, o bancă și o masă. Și a spus, locul ăsta este de studiu pentru cine vrea. În acel loc mergeam cu cărțile și caietele de matematică, pentru că mă hotărâsem să dau la un liceu destul de serios, unde admiterea era grea la vremea aceea, și rodeam manualul. Acolo am descoperit eu singură, cât de grea e matematica, cât de frumoasă este însă și ce satisfacții noi îmi poate da. Bucuriile în viață sunt de multe feluri și plăcerile, și toți căutăm plăcere, dacă suntem cinstiți, numai în plăcere am duce-o. Dar aș vrea să-ți spun că nu toate țin de mâncare, de haine, de o mașină bună sau de un soare sau de o baie bună în mare. Există plăceri de foarte multe feluri. Una dintre ele este bucuria pe care ți-o dă matematica și care eu am descoperit-o în acel moment. O altă perioadă a vieții mele importantă, în care la fel matematica a fost ca și prietena mea, a fost în liceu. Eu în gimnaziu am învățat singură și de asta îmi place să fac munca ușoară copiilor, pentru că știu ce înseamnă să înveți singur. În liceu totul s-a întors la 180 de grade, am avut o super profă, dar mai bine zis un super om, care ne copleșea cu dragostea. Era pur și simplu dragoste curată, între ea și noi, inevitabil, și între noi și ea. O iubeam enorm. Și reușise o mare performanță, care pentru mine încă este un vis, n-am atins performanța asta, reușise să ne dea toate notele tuturor, de la 2 până la, cred că 8, 9, de 10, nu mi-aduc aminte să fi luat cineva vreodată, dar nu asta e problema. Nu simțeam nimic deosebit, nici când luam 2, nici când luam 8. Simțeam doar dragostea ei întru totul și atunci îți dai seama că dacă omul ăsta preda matematică, pentru mine matematica îmi aducea cea mai puternică emoție în corp și în tot sufletul meu, pentru că era dragoste între profă și atunci a venit și dragostea odată cu matematica. Și atunci, în vacanțe, la fel, peste tot unde mergeam, peste tot lucram. Dar lucram de plăcere și lucram de bucurie. Și ăla a fost un alt moment în care băncuța și măsuța din fundul grădinii, de care îți spuneam, un cu totul alt loc, tot în România, au făcut minuni pentru mine.
Asta vreau să-ți spun. Această masă, această bancă, acum, în prezent, este făcută de soțul meu. Masa este făcută de tatăl meu. Nucul este tot casa părinților mei. Da, sunt nostalgică. Ceva se repetă de-a lungul vieților noastre tuturor. Doar că important este să păstrăm ceea ce a fost frumos și poate rămâne frumos în continuare și putem continua. Îți doresc să găsești această bucurie lucrând matematică de plăcere. Am avut copii, că n-aș vorbi dacă n-aș fi avut copii la clasă, care mi-au spus că au avut momente în viața lor în care erau așa fericiți și se simțeau așa de bine, încât n-au mai putut și s-au dus să lucreze la matematică. O să zici că exagerez, e problema ta. Eu spun exact adevărul. Am avut copii, la fel, care îmi spuneau că în momente de tristețe, de singurătate, de nostalgie, se așezau la masă și lucrau la mate. O fi ceva și cu matematica asta. Eu aș spune atâta, îți fură mintea și dacă ți-o fură bine. În sensul că nu te mai gândești la altele, în sensul că e o lume nouă în care poți să te cufunzi și să te lași pradă ei, în care te vei întâlni doar cu propoziții adevărate sau false. Deci nu există că o fi copății, stai că-ți spun eu azi ceva, mâine se întâmplă altceva. Nu. E o lume sigură, un univers confortabil și abia aștept să-mi spui vreodată dacă ți-a adus și bucurie și plăcere. Tot ce mai bun îți doresc. Urmează lecții pe bune. Te-am pupat!